Atenție! Toate ideile prezentate în acest podcast nu reprezintă sfaturi de tranzacționare, ci reprezintă strict părerea mea și trebuie tratată ca atare, iar eventualele pierderi cauzate ca urmare a speculării pe seama predicțiilor tehnice și fundamentale prezentate în acest video reprezintă strict răspunderea dumneavoastră. Criza economică a început sau nu? 4. În acest videoclip, criza economică a început sau nu? 4. Un subiect pe care foarte mulți analiști se tem să-l abordeze, fiindcă după cum știm, timingul, care pe cât este de esențial într-o predicție, este de asemenea și foarte greu de realizat, cu atât mai mult în domeniul investițiilor pe piețele de capital, în special unde există o idee dogmatică printre investitorii de toate categoriile că ar fi practic imposibil să prezici cum se va comporta prețul unui asset, dă rămite să prezinți cadrul de timp în care se va realiza acel eveniment și eventual o criză financiară. Ei bine, voi încerca să realizez în acest video tocmai acest lucru, voi prezice viitoarea criză economică, așadar vă îndemn să urmăriți videoclipul până la capăt pentru a urmări motivele care vor declanșa o criză economică în foarte scurt timp. Voi prezenta în premieră în România când mai exact se va declanșa o nouă criză economică globală, mult mai puternică decât cea din 2008. Dacă în episodul trecut timeline-ul crizei ne situa la data de 30 iulie 2008, când a început preluarea GCA-urilor Fannie Mae și Freddie Mac într-un custode tradus motamo conservator de către trezoreria americană, anunța chiar James B. Lockhart, al treilea președinte al Consiliului de Supraveghere al Federal House Finance Agency, Agenția Federală pentru Finanțarea Locuințelor. Astăzi vom vorbi despre punctul culminant al crizei, care avea să fie atins în data de 14 septembrie 2008, când în urma unei întâlniri de urgență între șeful Federal Reserve și un grup de mari bancheri de pe Wall Street, care s-au întâlnit să discute despre preluarea Lehman Brothers, care era în dificultăți serioase, însă nu s-a ajuns la niciun acord, iar Federal Reserve nu i-a mai garantat împrumuturile, s-a decis ca Lehman Brothers, a patra companie mondială bancară, să fie lăsată să falimenteze, după ce iconica bancă de investiții de pe Wall Street fusese în discuții atât cu Bank of America cât și cu Barclays, însă aceste două entități financiare nu au fost interesate de o achiziție totală. Wall Street-ul și lumea întreagă nu avea habar că acest punct zero al crizei financiare din 2008 avea să declanșeze o serie de evenimente în lanț care avea să se cătuiască trilioane de dolari din piețele de acțiuni într-un timp atât de scurt. Ca urmare, în lunea anunțării falimentului, în data de 15 septembrie 2008, indicele Dow Jones Industrial Average avea să scadă cu 504 puncte. Pe urmă, în grabă, Merrill Lynch a fost achiziționată de către Bank of America pentru a se evita încă un faliment pentru suma de 50 de miliarde de dolari. American International Group, sau pe scurt IAG, cel mai mare asigurator din lume, avea să fie naționalizat, între ghilimele, de către Federal Reserve, companie care avea multiple obligații de plată și datorii în jur de 85 de miliarde de dolari. Cum era și normal, apare și un bank run, adică o scoatere masivă a banilor din bănci, depozite și alte instrumente financiare în valoare de aproximativ 144 de miliarde de dolari într-o singură zi, în data de 17 septembrie 2008, fapt ce avea să cauzeze multiple probleme de finanțare pentru o serie de companii care nu aveau cu ce să-și finanțeze salariile și alte cheltuieli pe termen scurt. Cu această ocazie avea să se demonstreze cât de fragil este tot acest sistem de fiat money bazat pe finanțarea datoriilor prin bani fictivi. La o zi după are loc întâlnirea între Henry Paulson, secretarul trezoreriei americane, președintele Rezervei Federale Ben Bernanke și Nancy Pelosi, președintele Camerei Reprezentanților. A fost solicitat un ajutor de 700 de miliarde de dolari pentru achiziția celebrelor toxic assets, diverse instrumente financiare de tip junk, printre care și ipoteci toxice,
În caz contrar, avea să remarce președintele Federal Reserve Ben Bernanke, citez: dacă nu facem acest lucru, s-ar putea să nu mai avem o economie luni. Am încheiat citatul, subliniind că piețele sunt în derivă, astfel că în data de 19 septembrie 2008 s-a asigurat o lichiditate de urgență pe piața de credite, însă în 20 septembrie, secretarul trezoreriei Henry Paulson a insistat în fața Congresului American să aprobe cele 700 de miliarde de dolari ajutor, spunând, citez: dacă nu trece, atunci cerul ne ajută pe toți. Întrerup istoria crizei din 2008 pentru a puncta probleme apăsătoare ale sistemului financiar contemporan al anului 2020, fapt care va duce la un colaps care va fi mult mai prelungit decât ce s-a văzut în anul 2008, când piețele și economiile și-au revenit destul de repede. Tot acum, după ce voi înșirui problemele cu care se confruntă sistemul financiar, cu care poate nu sunteți la curent, voi pune o dată oficială când va veni criza, deci fiți foarte atenți. Această problemă este foarte spinoasă și ne va afecta pe toți, indiferent pe ce meridian locuim. Toți suntem legați de sistemul financiar într-un fel sau altul. A apărut în luna noiembrie 2020 un raport emis de Rezerva Federală Americană sau Federal Reserve, Financial Stability Report, o serie de știri care cel puțin la noi în România nu au apărut, nici la posturile de media care chipurile sunt axate pe investiții și afaceri. Acest lucru se întâmplă după ce în 13 octombrie 2020 Fondul Monetar Internațional spunea într-un raport de al său că, citez, riscurile de stabilitate financiară globală pe termen mediu au fost stabilizate după ce un răspuns politic fără precedent la pandemia coronavirusului COVID-19 a ajutat la evitarea unei crize financiare și la menținerea fluxului de credite către economie. Păi, ia să vedem ce riscuri ne prezintă Federal Reserve. Citez: presiuni ridicate pe evaluarea companiilor. Sunt semnalate de prețurile activelor care sunt ridicate în raport cu fundamentele economice sau normele istorice și sunt adesea determinate de disponibilitatea crescută a investitorilor de a-și asuma riscuri. Ca atare, presiunile ridicate de evaluare implică o posibilitate mai mare de scădere supradimensionată a prețurilor activelor. Prețurile activelor au crescut, în general, din luna mai a acestui an. Nivelurile ridicate ale prețurilor activelor pe diferite piețe reflectă probabil nivelul scăzut al randamentelor trezoreriei, iar măsurile de compensare a riscului apar aproximativ aliniate cu normele istorice. Având în vedere nivelul ridicat de incertitudine asociat pandemiei, evaluarea presiunilor de evaluare este deosebit de dificilă, prețurile activelor rămân vulnerabile la scăderi semnificative în cazul în care sentimentul de risc al investitorilor scade sau redresarea economică slăbește. La momentul raportului de stabilitate financiară din mai, îmbunătățirea sentimentului de risc al investitorilor, iar funcționarea pieței începuse să crească prețurile activelor. În ultimele 6 luni, prețurile activelor de pe piețele cheie au continuat să crească în urma revenirii activității economice. Acțiunile politice pentru a atenua amplificarea financiară a șocului COVID-19 și a optimismului investitorilor. Indicele prețurilor bursiere din Statele Unite a crescut substanțial de la un nivel minim anul acesta și a atins maxime record în ultimele 6 luni, deși volatilitatea rămâne ridicată și există o nesiguranță considerabilă cu privire la viitoarele raportări financiare. Spreadurile pe obligațiunile corporative și ale împrumuturilor cu efect de levier au scăzut semnificativ. După ce s-a contabilizat nivelul scăzut de rate ale dobânzii, cu toate acestea, măsurile de compensare a riscului sunt în linie cu normele istorice ale acestora. Prețurile proprietăților comerciale au început să scadă, deși rămân ridicate în raport cu veniturile. Volumele mici de tranzacții, în special pentru proprietățile aflate în dificultate, fac evaluările
proprietăților comerciale să fie deosebit de dificil de apreciat. Prețurile terenurilor agricole rămân ridicate în raport cu chiriile și veniturile. Susținute de rate ipotecare scăzute, prețurile locuințelor au crescut odată cu vânzările puternice de locuințe. Prețurile activelor rămân vulnerabile la scăderi semnificative, având în vedere un grad ridicat de incertitudine cu privire la cursul pandemiei și ritmul redresării. Răspunsurile politice prompte, rapide și puternice, inclusiv stimulentele fiscale, rate mai mici ale dobânzii cheie și diversele programe de achiziții de active și de împrumut de urgență, au susținut o redresare economică mai puternică decât se aștepta. Cu toate acestea, incertitudinea rămâne ridicată, iar sentimentul de risc al investitorilor s-ar putea schimba rapid în cazul în care redresarea economică se va dovedi mai puțin promițătoare sau progresul în ceea ce privește ținerea sub control al virusului va dezamăgi. Unele segmente ale economiei, precum energia, turismul și ospitalitatea, sunt deosebit de vulnerabile la o pandemie prelungită. În cazul commercial real estate, proprietățile cu amănuntul, birourile și cazările prezintă cea mai mare vulnerabilitate. Tabelul 1 arată dimensiunea piețelor de active discutată în această secțiune. Cele mai mari piețe de active sunt cele pentru imobiliare rezidențiale, acțiuni publice corporative, commercial real estate și titluri de stat. Randamentele bondurilor de trezorerie se apropie de minimele istorice. Randamentele bondurilor de trezorerie din spectrul de scadență s-au schimbat în general puțin din luna mai și sunt aproape de minimele istorice. Figura 1.1. Estimările model ale primelor la termen ale trezoreriei rămân la valori minime record, figura 1.2. Randamentele scăzute ale titlurilor de stat, ale trezoreriei mai vechi și primele istorice la termen scăzute sunt în concordanță cu așteptările pieței pentru ca ratele dobânzilor să fie scăzute pentru o perioadă mai lungă de timp. În plus, o măsură de perspectivă a volatilității pieței trezoreriei derivată din prețurile opțiunilor a scăzut la un nivel minim istoric, în contrast puternic cu tulburările din luna martie, figura 1.3. Acțiunile rezervei federale, inclusiv achizițiile de active, continuă să susțină funcționarea piețelor trezoreriei. Măsurile care surprind capacitatea pieței de a absorbi comenzi mari fără întreruperi semnificative ale prețurilor, cum ar fi numărul de oferte restante de cumpărare și vânzare a titlurilor de stat, s-au recuperat în mare măsură la nivelul prepandemice, figura 1.4. Spreadurile de pe piața datoriilor corporative au revenit la normele istorice, funcționarea pieței s-a îmbunătățit și emiterea a fost reluată. Susținute de randamente foarte scăzute ale trezoreriei, randamentele obligațiunilor corporative au scăzut la niveluri minime istorice, figura 1.5. Spreadurile randamentelor la obligațiuni corporative peste randamentele trezoreriei cu scadență comparabilă s-au redus considerabil și se situează la aproximativ medianele lor istorice, figura 1.6. Toate acestea, răspândirile în sectoarele puternic afectate de pandemie, cum ar fi industria energetică, aeriană și de agrement, rămân destul de ridicate. Reflectând o creștere a apetitului pentru risc, prima de obligațiuni în exces, măsurată ca diferență dintre spreadurile de obligațiuni corporative și pierderile de credit așteptate, a scăzut sub mediana sa istorică, figura 1.7. Anunțul unei game de măsuri pentru a sprijini funcționarea pieței și fluxul de credit la sfârșitul lunii martie, în special facilitățile de credit corporative, a condus la o îmbunătățire semnificativă a funcționării pieței obligațiunilor corporative și a oferit un backstop pentru a sprijini împrumuturile de către corporații. A se vedea chinarul Federal Reserve, acțiuni și facilități pentru a sprijini gospodăriile, întreprinderile și municipalitățile în timpul crizei COVID-19. Spreadurile bid-ask s-au strâns. Emiterea de obligațiuni corporative atât de către companiile de tip investițional, cât și de cele de tip speculativ a fost puternică, deoarece companiile și-au mărit rezervele de numerar și și-au refinanțat datoria la rate mai mici ale dobânzii și scadențe mai lungi. În pofida scăderii spreadurilor și a creșterii noilor emisiuni, calitatea creditului corporativ s-a deteriorat din luna mai, dovadă fiind implicitele și reducerile de rating ale firmelor, deși a prezentat unele semne de stabilizare în ultimele luni. Spreadurile la împrumuturile cu efect pe piața secundară s-au înăsprit semnificativ de la primăvară și sunt acum aproape de medianele lor post-2008, figura 1.8. Spreadurile la împrumuturile cu levier nou emise s-au înăsprit de asemenea.
Prețurile acțiunilor cu evaluări mai ridicate au crescut brusc, susținute parțial de rate scăzute ale dobânzii. Evaluările de pe piețele de acțiuni au crescut substanțial, deoarece prețurile acțiunilor au continuat să crească de la raportul anterior de stabilitate financiară. Prețurile raportate la prognozele câștigurilor corporative au crescut. De asemenea, considerabil sunt în prezent aproape de vârful distribuției lor istorice, chiar dacă există o incertitudine semnificativă în perspectiva câștigurilor în rândul participanților la piață. Figura 1.9. Cu toate acestea, în timp ce diferența dintre raportul câștiguri-preț la termen și randamentul real al titlurilor de stat la 10 ani, o măsură aproximativă a primei pe care investitorii o necesită pentru deținerea de acțiuni corporative riscante, a scăzut din luna mai. Aceasta rămâne peste mediana istorică datorită nivelului scăzut al randamentelor trezoreriei, figura 1.10. Această evoluție sugerează că pofta de risc a investitorilor, deși este mai mare din luna mai, se încadrează încă în normele istorice. Deși volatilitatea prețurilor acțiunilor a scăzut de la sfârșitul primăverii, rămâne ridicată față de standardele istorice. În plus, volatilitatea implicată de opțiuni, un proxy apropiat pentru volatilitatea așteptată, nu a scăzut la fel de mult ca volatilitatea realizată. Figura 1.11. Volatilitatea crescută și divergența dintre volatilitatea așteptată și cea realizată sugerează că investitorii stabilesc prețuri în ceea ce privește îngrijorările cu privire la riscurile negative și incertitudinea considerabilă cu privire la rezultatele viitoare. Prețurile proprietăților comerciale sunt încă ridicate în raport cu veniturile. De la raportul de stabilitate financiară din mai, prețurile commercial real estate au scăzut moderat, figura 1.12. Toate acestea, ratele de capitalizare, care măsoară venitul anual în raport cu prețurile pentru proprietățile comerciale tranzacționate recent, au rămas aproape de nivelurile istorice, foarte scăzute, sugerând că pot exista încă presiuni de evaluare ridicate, figura 1.13. Dovezi ale presiunilor semnificative sunt prezente în alte surse de date. Ratele locurilor de cazare vacante au crescut, iar creșterea chiriei fie a încetinit, fie a devenit negativă. Prețurile trusturilor de investiții imobiliare, REIT, care investesc în proprietăți de cazare și de vânzare cu amănuntul, rămân cu mult sub nivelurile lor prepandemice, deși prețurile celor care investesc în proprietăți industriale s-au redresat oarecum din primăvară. În plus, ratele de delicvență la Commercial Mortgage-Backed Securities, care conține în mod normal împrumuturi mai riscante, au crescut. În cele din urmă, sondajul din iulie privire la practicile de împrumut bancar, SLOOS, sau sondajul Senior Loan Officer Opinion din iulie a arătat că o fracțiune majoră a băncilor a raportat o creștere mai slabă de credite imobiliare comerciale și standarde mai stricte de împrumut pe net în al doilea trimestru al anului 2020, figura 1.14. Prețurile terenurilor agricole rămân ridicate în raport chiriile. Conform datelor din al doilea trimestru al anului 2020, prețurile terenurilor agricole au continuat să scadă modest la nivel național și într-un ritm ușor mai rapid în mai multe state din Midwest, unde prețurile erau mai ridicate, figura 1.15. În ciuda scăderilor, prețurile terenurilor agricole rămân ridicate în raport cu chiriile, figura 1.16. Creșterea prețurilor locuințelor s-a accelerat în timpul verii, în timp ce raportul preț-cumpărare-chirie rămâne puțin peste tendința sa pe termen lung. De la precedentul raport de stabilitate financiară, creșterea medie a prețurilor locuințelor a accelerat oarecum, figura 1.17. La nivel național, prețurile par a fi puțin peste relația lor medie pe termen lung cu chiriile de proprietate, figura 1.18. Raportul preț-cumpărare, închirierea locuințelor a continuat să varieze semnificativ în funcție de piețele regionale, figura 1.19. Puterea în sectorul locuințelor reflectă cererea robustă din partea gospodăriilor și este susținută de nivelul scăzut al ratelor dobânzii. Toate acestea, riscul de scădere rămâne prezent, având în vedere numărul neobișnuit de mare de împrumuturi ipotecare din programele de toleranță și incertitudinea privind rambursarea lor finală. Împrumuturile excesive de către întreprinderi și gospodării
le lasă vulnerabile la primejdie dacă veniturile lor scad sau dacă activele pe care le dețin scad în valoare. În cazul unor astfel de șocuri, întreprinderile și gospodăriile cu niveluri mai mari ale datoriilor ar putea avea nevoie să reducă brusc cheltuielile, afectând nivelul general al activității economice. Mai mult, atunci când întreprinderile și gospodăriile nu pot efectua plăți la împrumuturile lor, instituțiile financiare și investitorii suportă pierderi. Datoria întreprinderilor, care era deja istoric ridicată în raport cu produsul intern brut, PIB, înainte de pandemie, a crescut brusc pe măsură ce întreprinderile au crescut împrumuturile pentru a rezista perioadei de câștiguri slabe. Căderea generală a veniturilor asociată cu reducerea severă a activității economice a slăbit capacitatea întreprinderilor de a îndeplini aceste obligații. Datoria gospodăriilor a fost la un nivel moderat față de venituri înainte de șocul sănătății publice, dar multe gospodării și-au pierdut locurile de muncă și au văzut cum veniturile lor scad. Deoarece multe gospodării continuă să se lupte, neîndeplinirea obligațiilor de împrumut poate crește, ducând la pierderi materiale. Până în prezent, tensiunile din sectoarele afacerilor și gospodăriilor au fost atenuate de programe guvernamentale semnificative de împrumut și ajutor și de rate scăzute ale dobânzii. Acestea fiind spuse, unele gospodării și companii au fost mult mai afectate până în prezent decât altele, sugerând că sursele de vulnerabilitate din aceste sectoare sunt distribuite inegal. Nivelurile istorice ridicate ale datoriilor comerciale și slăbirea finanțelor gospodăriilor ar putea prezenta o vulnerabilitate semnificativă pe termen mediu pentru sistemul financiar. Vulnerabilitățile care decurg din datoriile comerciale, care erau deja ridicate la începutul pandemiei, au crescut și mai mult. Nivelurile datoriei comerciale au crescut în special la începutul anului 2020, deoarece întreprinderile s-au împrumutat mult pentru a rezista carantinelor impuse pe timpul pandemiei. Toate acestea, o parte din această datorie a fost extinsă prin Paycheck Protection Program, PPP, poate fi eligibilă pentru iertare, iar nivelul scăzut al ratelor dobânzii înseamnă că întreprinderile pot suporta mai multe datorii. Spre deosebire de împrumuturile întreprinderilor, împrumuturile gospodăriilor au avansat mai lent decât activitatea economică generală înainte de criza COVID-19 și au rămas puternic concentrate în rândul debitorilor cu scoruri de credit ridicate. Drept urmare, vulnerabilitățile care decurg din datoria gospodăriilor erau la niveluri mai modeste în ajunul șocului. Cu toate acestea, un număr substanțial de gospodării se confruntă cu dificultăți financiare din ce în ce mai mari. Tabelul 2 arată sumele ratelor de creștere istorice și recente ale formelor de datorie datorate de întreprinderile și gospodăriile nefinanciare la sfârșitul celui de-al doilea trimestru al anului 2020. Creditul privat restant total a fost împărțit aproximativ cu întreprinderi și gospodării, cu întreprinderile datorând 17,6 trilioane de dolari, iar gospodăriile datorând 16,1 trilioane de dolari. Accelerarea creșterii datoriilor și scăderea produsului intern brut în al doilea trimestru au dus la o creștere bruscă a raportului creditului cu produsul intern brut. Înainte de apariția pandemiei, datoria totală combinată a întreprinderilor și gospodăriilor a crescut într-un ritm similar cu cel al PIB-ului nominal timp de câțiva ani. Între sfârșitul anului 2019 și iunie 2020, creșterea creditului a accelerat și a atins aproximativ 9% în termeni anualizați, reflectând în principal împrumuturile puternice ale afacerilor. Scăderea precipitată a PIB-ului în urma izbucnirii și a creșterii împrumuturilor întreprinderilor a provocat o creștere dramatică a raportului credit-PIB la maximele istorice, figura 2.1. Raportul datoriei gospodăriei per PIB a scăzut constant pe parcursul extinderii îndelungate, dar a crescut recent revenind la nivelurile observate ultima dată în 2012, figura 2.2. Datoriile comerciale restante au crescut rapid până în 2020, deoarece companiile profită de dobânzi scăzute pentru a consolida rezervele de numerar necesare pentru a-și gestiona afacerea în pandemie.
Împrumuturile întreprinderilor care doreau probabil să pună capăt întreruperilor veniturilor cauzate de pandemie au fost extrem de mari în prima jumătate a anului 2020, figura 2.3. Cea mai mare parte a creșterii din primul trimestru a fost determinată de o creștere a extragerilor de linii de credit bancare în luna martie 2020, în timp ce creșterea din al doilea trimestru a fost determinată de emisiile de obligațiuni corporative foarte puternice și de aproximativ 500 de miliarde de dolari în împrumuturi acordate în cadrul programului PPP. Toate acestea, o fracțiune semnificativă din împrumuturile PPP poate fi eligibilă pentru iertare, după cum s-a menționat anterior, iar prelungirile de împrumut ale băncilor care nu au legătură cu PPP au scăzut în trimestrele al doilea și al treilea, pe măsură ce unele firme au început să-și ramburseze liniile de credit, pe măsură ce oferta de împrumuturi s-a năsprit. Activele lichide ale firmelor au crescut în special în primul și în al doilea trimestru, sugerând că firmele își păstrează fondurile împrumutate în mare măsură ca un tampon. Mai mult, ratele dobânzii scăzute din punct de vedere istoric continuă să atenueze oarecum îngrijorările investitorilor privire la riscurile de neplată care decurg din efectul de levier ridicat. Emiterea netă a unor forme mai riscante de datorii de afaceri, obligațiuni cu randament ridicat și împrumuturi instituționale cu pârghie, a rămas ridicată de-a lungul anului 2019, dar a încetinit în timpul tensiunilor acute ale pieței la începutul acestui an. În al doilea trimestru, emisiile nete de obligațiuni cu randament ridicat au revenit, în timp ce emisiile nete de împrumut cu pârghie s-au contractat. În al treilea trimestru, atât emisiile nete de obligațiuni cu randament ridicat, cât și emisiile de împrumut cu efect de levier au revenit la nivelurile istorice medii. Figura 2.4. Reflectând parțial scăderea câștigurilor, calitatea creditului s-a deteriorat, în special după debutul pandemiei, dar a prezentat semne de stabilizare, în special în rândul firmelor mari în trimestrul 3. Ritmul retrogradării obligațiunilor corporative a fost ridicat până în primăvară, dar a încetinit considerabil în timpul verii. La sfârșitul celui de-al treilea trimestru, aproximativ jumătate din datoriile nefinanciare cu grad de investiție restante au fost evaluate în categoria cea mai joasă din gama de niveluri de investiții, BBB, aproape de un maxim istoric. Așa cum s-a menționat în rapoartele de stabilitate financiară anterioare, scăderile pe scară largă a obligațiunilor de calitate investițională până la ratingurile de tip speculativ ar putea determina investitorii să accelereze vânzarea de obligațiuni declasate, generând eventual luxări ale pieței și presiuni descendente ale prețurilor într-un segment al pieței obligațiunilor corporative, să prezinte o lichiditate relativ redusă. Implicitele obligațiuni așteptate au crescut brusc în martie până la cele mai înalte niveluri post-criză și, deși au scăzut de atunci, rămân peste mediile lor pe termen lung. Cu toate acestea, doar aproximativ 5% din obligațiunile restante sunt datorate în termen de un an și mai puțin de 20% din obligațiunile restante sunt datorate în termen de 3 ani. Vulnerabilitățile de pe piața creditelor cu efect de levier par să fi scăzut oarecum din luna mai, în special pentru sectoarele mai puțin afectate de COVID-19 și pentru firmele mari. Ponderea împrumuturilor nou emise către marile corporații cu pârghie ridicată, definite ca fiind cele cu raporturi de datorie, câștig înainte de dobândă, impozite, amortizare și amortizare mai mare de 6 luni, a scăzut în primul trimestru, dar a revenit în al doilea și al treilea trimestru la maxime istorice atinse în ultimii ani, figura 2.7. În timp ce neîndeplinirea obligațiilor de plată au crescut din luna mai, există unele dovezi care indică că acestea vor fi fost scăzut în timp, figura 2.8. Mai mult, retrogradarea împrumuturilor cu efect de levier, care au crescut brusc în al doilea trimestru, au încetinit semnificativ în al treilea trimestru și au revenit la nivelurile prepandemice. Aceste dovezi sugerează o perspectivă mai stabilă pentru viitoarele obligații de plată decât a fost în luna mai. Întreprinderile mici au fost mult mai afectate până în prezent de efectele COVID-19, iar tensiunile asociate cu performanța datoriilor întreprinderilor mici se pot agrava semnificativ. Calitatea creditului pentru întreprinderile mici s-a înrăutățit în special de la izbucnirea COVID-19 și nu s-a stabilizat încă, multe întreprinderi mici închizându-se sau reducând semnificativ operațiunile în timpul crizei. Delicvențele pe termen scurt și lung la întreprinderile mici în august au fost la niveluri ridicate,
observate ultima dată în anul 2011. Multe întreprinderi mici s-au bazat pe împrumuturi PPP pentru a rezista perioadei de venituri mici legate de pandemie, dar PPP a încetat să acorde împrumuturi în august. Dovezile sondajului sugerează că disponibilitatea creditului s-a redus pentru întreprinderile mici. Mai mult, multe întreprinderi mici declară că au la dispoziție bani puțini și anticipează tensiunile financiare în următoarele luni, pe măsură ce epuizează fondurile PPP și pe măsură ce măsurile de carantină expiră. În timp ce stresul asupra gospodăriilor a crescut, calitatea creditului a fost susținută de programe guvernamentale noi și extinse care au ridicat veniturile gospodăriilor. Deși gospodăriile erau în general în stare financiară sănătoasă înainte de pandemie, au înregistrat o pierdere semnificativă a câștigurilor din cauza creșterii șomajului și a închiderii afacerilor. Mai mult, pierderile de locuri de muncă au fost puternic concentrate în rândul celor mai vulnerabili din punct de vedere financiar, incluzând lucrătorii cu salarii mai mici, tinerii, femeile și minoritățile. Deteriorarea calității creditelor gospodăriilor până în prezent a fost atenuată de programele guvernamentale noi și extinse care au sprijinit veniturile gospodăriilor, inclusiv asigurarea de șomaj extinsă și plățile directe de stimulare prin legea CARES, fiind de o îmbunătățire moderată a activității economice. Toate acestea, majoritatea sprijinului pentru gospodării în contextul COVID a expirat deja sau va expira în următoarele luni, ceea ce riscă să crească stresul financiar pentru multe gospodării cu venituri mici sau moderate. Tensiunile asociate cu performanța datoriilor gospodăriilor se pot agrava semnificativ și pot afecta creditorii în întregul sistem financiar. Împrumuturile către gospodării au continuat să crească într-un ritm modest în prima jumătate a anului 2020, cu noi extindere ale creditului înclinat către debitorii cu rating primar. Până luna septembrie a anului 2020, datoria gospodăriilor, după o ajustare pentru inflația generală a prețurilor, a crescut mai mult pe net, datoria gospodăriilor cu scoruri de credit prime continuând să reprezinte cea mai mare parte a creșterii. În schimb, soldurile împrumutului ajustate la inflație pentru jumătatea rămasă a debitorilor cu scoruri de credit near prime și subprime s-au schimbat puțin din 2014, figura 2.9. Dar creșterea bruscă a șomajului în primăvară și scăderea accentuată a câștigurilor au dus la o creștere accentuată a ponderii ipotecilor, care sunt fie delinvente, fie în diminuarea pierderilor. Datoria ipotecară reprezintă aproximativ 2/3 din creditul total al gospodăriei, cu prelungiri ipotecare înclinate către debitorii principali în ultimul an, figura 20. Deși multe gospodării se confruntă cu pierderi substanțiale ale veniturilor, măsurile pe scară largă de reducere a pierderilor au contribuit la diminuarea efectului COVID-19 asupra delinvențelor ipotecare, figura 2.11. Procentul de credite ipotecare care sunt fie delinvente, fie în diminuarea pierderilor a fost de 7% în august, sub vârful crizei financiare 2007-2009, de 9%, cu avertismentul că, spre deosebire de marea recesiune, cele mai multe sunt în prezent într-un program de reducere a pierderilor, mai degrabă decât să fie delicvente. Rețineți de asemenea că unele entități împrumutate care au fost într-un program de atenuare a pierderilor au continuat să facă plăți ipotecare. Deși scăderea severă a activității economice și înăsprirea standardelor de creditare provenite din șocul generat de virusul COVID-19 ar putea exercita o presiune descendentă asupra prețurilor locuințelor, la sfârșitul celui de-al doilea trimestru, ponderea estimată a creditelor ipotecare restante cu capitaluri proprii negative este foarte mic, figura 2.12. Raportul datoriei ipotecare restante la valorile locuințelor la sfârșitul celui de-al doilea trimestru rămâne la nivelul observat pe piața imobiliară relativ calmă de la sfârșitul anilor 1990, figura 2.13. Nivelurile mai ridicate de garanție cu capital reduc, în general, probabilitatea de neîndeplinire a obligațiilor de împrumut și oferă creditorilor un grad de protecție împotriva pierderilor de credite, chiar dacă cei împrumutați profită de măsurile de reducere a pierderilor. Aceste considerații diminuează îngrijorările potrivit cărora o deteriorare a bilanțului creditorilor ar putea împiedica emiterea
viitoare de credite și ar putea agrava și mai mult perspectivele economice. Iar unele gospodării se luptă să-și plătească datoriile. Restul de o treime din datoria totală datorată de gospodării, denumită în mod obișnuit credit de consum, constă în principal din împrumuturi studențești, împrumuturi auto și datorii pe carduri de credit, figura 2.14. Tabelul 2 arată că creditul de consum a crescut cu 0,8% față de anul încheiat, 2019, în al doilea trimestru și în prezent se ridică la puțin mai mult de 4 trilioane de dolari. Împrumutații cu scorul de credit suprime au reprezentat aproximativ o cincime din soldurile restante ale împrumuturilor auto la sfârșitul celui de-al treilea trimestru, figura 2.15. În ciuda expansiunii economice îndelungate și a ratelor dobânzii scăzute, nivelurile de delinvență la împrumuturile auto pentru debitorii subprime au crescut în ultimii ani. Ca răspuns la focarul COVID-19, ponderea împrumuturilor auto, care erau fie delinvente, fie în programul de diminuare a pierderilor, a crescut și, până în august, a fost cu aproximativ 50% mai mare decât ponderea observată în ianuarie, deși această pondere scade în mod semnificativ din mai și iunie, figura 2.16. Similar cu cei care au folosit împrumuturi ipotecare, mulți, dar nu toți, împrumutații de împrumuturi auto care au atenuat pierderile au încetat să mai facă plăți. Începând cu luna august, 4,5% din toți debitorii de împrumuturi auto nu efectuaseră o plată din luna aprilie. Soldurile cardurilor de credit ale consumatorilor s-au contractat brusc ca răspuns la cheltuielile de consum scăzute și la scăderea ratelor de utilizare a cardului de credit, figura 2.17. Împrumutații subprime și near prime, luați împreună, reprezintă aproximativ jumătate din soldurile cardurilor de credit pentru consumatori. Ponderea soldurilor cardurilor de credit a delicvenței a scăzut din luna mai, figura 2.18. Această performanță îmbunătățită este probabil determinată parțial de carantinele generate de COVID. În cele din urmă, ratele de delinvență deja ridicate la creditele studențești evidențiază starea finanțelor pentru unele gospodării care se confruntă cu urmările focarului de COVID-19. Riscul pe care îl reprezintă datoria împrumuturilor studențești pentru sistemul financiar pare limitat în acest moment. Majoritatea împrumuturilor au fost emise prin programe guvernamentale, iar protecțiile introduse inițial în legea CARES, care au fost ulterior prelungite, garantează rezistența la plată și opresc dobânda acumulată până la 31 decembrie 2020. O retrospectivă asupra turbulențelor din martie 2020 pe piețele de valori imobiliare ale trezoreriei și ipotecilor imobiliare. Piața trezoreriei americane și piața valorilor mobiliare cu garanție ipotecară rezidențială, Residential Mortgage-Backed Securities, sunt printre cele mai lichide piețe de valori mobiliare din lume. Aceste piețe sunt esențiale pentru funcționarea generală a sistemului financiar și pentru transmiterea eficientă a politicii monetare către economia mai largă. Multe companii și investitori tratează valorile imobiliare ca active fără risc, aproape ca numerarul, și se așteaptă să le poată vinde rapid pentru a strânge bani pentru a satisface orice nevoie de lichiditate. Toate acestea la mijlocul lunii martie, pe măsură ce efectele pandemiei COVID-19 asupra piețelor financiare s-a intensificat, piețele trezoreriei și RMBS au cunoscut luxații severe, iar funcționarea pieței a devenit neobișnuit de tensionată. Presiunile de vânzare intense și pe scară largă într-un context de incertitudine fără precedent păreau să tensioneze capacitatea de intermediere a distribuitorilor sau dorința de a-și absorbi vânzările ulterioare, intermedierea de pe ambele piețe. Rezerva Federală a răspuns printr-o serie de acțiuni politice menite să sprijine buna funcționare a pieței. În urma acestor acțiuni, stresul acut a scăzut, iar funcționarea piețelor a fost în mare parte restabilită. Ne uităm înapoi la evenimentele din martie și examinăm rolurile unor participanți instituționali, în special instituții străine, fonduri speculative, rate-uri, ipotecare, Mortgage Real Estate Investment Trust, societăți comerciale principale, Property Trust Fund și dealerii, care au raportat cu toții că au contribuit semnificativ la frământările din martie 2020. O serie de alți investitori instituționali, cum ar fi fondurile mutuale, s-ar putea să fi contribuit de asemenea la frământări și să facă obiectul unor analize în curs. Turbulența din martie. La sfârșitul lunii februarie și începutul lunii martie, pe măsură ce temerile legate de efectele economice ale coronavirusului s-au intensificat și investitorii s-au mutat în siguranța titlurilor de stat ale trezoreriei SUA, randamentele trezoreriei au scăzut brusc, iar spreadurile RMBS ale agenției s-au lărgit, figura A. Volumele de tranzacționare zilnice, atât pe titluri de valoare cât și pe cele de pe piața trezoreriei,
au crescut substanțial, iar volumele zilnice de pe piața RMBS ale agenției au crescut de asemenea. În concordanță cu episoadele anterioare de volatilitate crescută, măsurile costurilor de tranzacționare au crescut notabil. De exemplu, spreadul indicativ între bid și ask pentru titlurile pe termen de 10 ani și primul și al doilea off-the-run titlu de trezorerie au început să crească brusc, figura B. Condițiile de tranzacționare s-au deteriorat rapid în a doua săptămână a lunii martie, întrucât o serie de investitori au căutat să vândă titluri de stat, în special cele privite ca fiind mai puțin lichide, pentru a strânge cash. Pe fond unei funcționări neobișnuite slabe a pieței și a unei volatilități extreme, randamentele trezoreriei au crescut, așa cum se arată în figura A, în timp ce diferențele RMBS ale agenției s-au extins brusc, în timp ce volumele de tranzacționale ale ambelor valori mobiliare au rămas solide, spreadurile dintre cerere și ofertă s-au extins dramatic, în special pentru valorile mobiliare neexecutate, așa cum se arată în figura B. Stresurile s-au revărsat în curând pe segmentul mai lichid de pe piața al trezoreriei, precum și pe piața futures a trezoreriei. Stresurile au fost de asemenea evidente într-o defalcare a legăturii de obicei strânse dintre numerarul trezoreriei și prețurile futures, cu baza numerarului de trezorerie futures definită ca diferența dintre prețurile contractelor futures ale trezoreriei și prețurile titlurilor în numerar ale trezoreriei eligibile pentru livrare în acele contracte futures, mărindu-se considerabil. Acțiunile Rezervei Federale pentru a sprijini funcționarea pieței. Rezerva Federală a luat o serie de măsuri pentru a sprijini funcționarea pieței fără probleme. În primul rând, între 9 și 17 martie 2020, Rezerva Federală și-a extins operațiunile de repo overnight și pe termen pentru a aborda întreruperile de pe piețele de finanțare ale trezoreriei și a se asigura că oferta de rezerve a rămas amplă. În al doilea rând, pe 15 martie, Comitetul Federal pentru Piață Deschisă, FOMC, a autorizat achiziționarea a cel puțin 500 de miliarde de dolari și 200 de miliarde de dolari de titluri de stat și respectiv titluri de valoare RMBS ale agenției, iar pe 23 martie FOMC a anunțat că va extinde mărimea achizițiilor de active în sumele necesare pentru a sprijini buna funcționare a pieței. În al treilea rând, pe 17 martie, Rezerva Federală a înființat Primary Dealer Credit Facility pentru a sprijini piețele intermediate de dealeri prin extinderea accesului dealerilor primari la finanțarea pe termen împotriva unei game largi de colateral. În al patrulea rând, la 31 martie, Rezerva Federală a finanțat mecanismul de repo Foreign and International Monetary Authorities, autoritățile monetare străine și internaționale, pentru a oferi băncilor centrale și altor instituții monetare internaționale posibilitatea de a accesa dolari în scopuri de lichiditate fără a fi nevoit să-și vândă titlurile de trezorerie. Această facilitate a completat prevederea suplimentară de finanțare în dolari prin extinderea și îmbunătățirea liniilor swap de lichiditate în dolari anunțate de Rezerva Federală și alte câteva bănci centrale în cursul celei de-a treia săptămâni a lunii martie. În cele din urmă, pe frontul de reglementare, la 1 aprilie, Rezerva Federală a anunțat o modificare temporară a regulii sale suplimentare a ratei de pârghie prin excluderea titlurilor de stat ale trezoreriei și a soldurilor de rezervă din calculul raportului pentru holdingurile bancare. În timp ce aceste acțiuni au contribuit la susținerea unei bune funcționări a pieții, este important să se identifice și să se înțeleagă mai bine factorii care au provocat tulburarea din martie. Pentru a face acest lucru vom furniza în mod necesar preliminar discutarea rolurilor probabile jucate de mai multe grupuri importante de participanți la piață, pe măsură ce evenimentele din martie s-au desfășurat. Vânzările la scară largă de titluri de stat din SUA de către investitori străini au contribuit probabil la frământarea din martie. Într-adevăr, pe baza datelor trezoreriei capitalului internațional, se estimează că investitorii străini au vândut o sumă record de 400 de miliarde de dolari de titluri de stat din luna martie. Mai mult de jumătate din acest declin a reflectat lichidările instituțiilor oficiale străine, deoarece băncile centrale străine au căutat să strângă numerar în dolari pentru a deține lichidități de precauție și pentru a interveni pe piețele valutare. Cererea de precauție s-a reflectat într-o creștere considerabilă în luna martie a depozitelor din fondul de depozite străine ale Rezervei Federale. Introducerea facilității temporare FIMA-REPO a contribuit la extinderea acoperirii ofertei de lichiditate
lichidități în dolari americani a Rezervei Federale, dincolo de liniile sale de swap pe dolari, și a contribuit la stabilizarea pieței trezoreriei, rolul fondurilor speculative. Funcționarea pieței trezoreriei în această perioadă ar fi putut fi de asemenea afectată de activitățile fondurilor speculative, în special cele implicate în tranzacții cu valoare relativă, Relative Value Fund. Aceste tranzacții, care implică în general tranzacționarea pentru a profita de diferențele mici de preț între titlurile de trezorerie în numerar și contractele futures, între titlurile de trezorerie în curs și între titlurile de trezorerie și mortgage-backed securities, aliniază prețurile relative ale acestor active și promovează de obicei funcționarea pieței. De obicei, aceștia presupun ca investitorii să fie long într-un instrument și short în celălalt. De exemplu, tranzacția de tip cash futures constă dintr-o tranzacție long de trezorerie în cash și o poziție short într-un contract futures de trezorerie cu o scadență similară. Aceste tranzacții implică adesea levier semnificativ, care se obține prin finanțarea poziției trezoreriei în numerar pe piețele repo. În condiții normale, acest tip de activitate de tranzacționare acționează pentru a menține baza cash futures restrânsă. La sfârșitul lunii februarie și începutul lunii martie, pe măsură ce volatilitatea pieții trezoreriei a crescut, ratele repo au crescut, iar baza cash futures a trezoreriei a început să se extindă. Multe fonduri speculative RV și-au redus pozițiile trezoreriei pe măsură ce au desfășurat tranzacțiile de bază, ceea ce ar fi putut contribui la continuarea lărgirii bazei. Într-adevăr, comentariile de piață au indicat către vânzarea tranzacțiilor de trezorerie de către fondurile RV, care ies din tranzacțiile lor de bază, și inversează brusc rolul lor de la cumpărător net de titluri de stat de trezorerie, mai puțin lichide, la vânzători neți, ca factori principali ai dislocării pieții de trezorerie în martie 2020. Toate acestea, din cauza lipsei de date prinzătoare cu privire la pozițiile de numerar și instrumente derivate ale trezoreriei fondurilor speculative, nu este clar care a fost volumul real al vânzărilor de trezorerie de către fondurile speculative RV în martie și cât de important a fost rolul jucat de fondurile RV în amplificarea ilichidității pieții de trezorerie. Acestea fiind spuse, un set de indicatori proxy pot fi folosiți pentru a arunca o lumină asupra activității de arbitraj a fondurilor speculative din luna martie. De exemplu, o măsură a deținilor fondurilor speculative americane de titluri de stat de trezorerie publicată în Enhanced Financial Accounts, tradus mot-a-mot conturile îmbunătățite ale Statelor Unite, indică faptul că fondurile speculative și-au redus pozițiile de trezorerie cu aproximativ 35 de miliarde de dolari sau 3% în primul trimestru al anului, în concordanță cu narațiunea că vânzarea de fonduri speculative a contribuit la vânzarea pieței trezoreriei. Ceea ce privește contractele futures ale tranzacțiilor de bază, datele de la Commodity Futures Trading Commission arată că fondurile cu efect de levier, inclusiv fondurile speculative, aveau poziții short nete considerabile în contractele futures ale trezoreriei înainte de focarul COVID-19. În luna martie, fondurile cu efect de levier și-au redus pozițiile futures nete de vânzare cu aproximativ 80 de miliarde de dolari, sugerând că fondurile speculative au desfășurat o parte din tranzacțiile lor de trezorerie. În plus, majoritatea tranzacțiilor de bază ale fondurilor RV necesită finanțare, care este de obicei furnizată de dealer prin intermediul piețelor repo. Datele de supraveghere indică faptul că finanțarea trezoreriei fondurilor speculative de la dealer a crescut la sfârșitul lunii februarie până la sfârșitul lunii martie, sugerând că dealerii au continuat să finanțeze activitățile trezoreriei fondurilor speculative, chiar dacă volatilitatea pieței a crescut. În mod similar, în cadrul sondajului de opinie pentru ofițerii de credit senior din iunie privind condițiile de finanțare a dealerilor, SCOOS, dealerii nu au raportat modificări ale volumului de finanțare garantat de titlurile de stat din fondurile RV la mijlocul lunii martie față de volumele de la mijlocul lunii februarie. Cu toate acestea, aproximativ un sfert dintre dealeri au raportat că cererea de finanțare a trezoreriei de către aceste fonduri a crescut în timpul vânzării, în timp ce o fracțiune similară a dealerilor a indicat că disponibilitatea unei astfel de finanțări a scăzut. Împreună, datele de supraveghere și rezultatele SCOOS sugerează scăderea deținerii
probabil nu a fost determinată de incapacitatea lor de a finanța aceste poziții. În concluzie, reducerea pozițiilor trezoreriei fondurilor speculative ar fi putut contribui în special la volatilitatea pieții trezoreriei la mijlocul lunii martie, pe fondul unei repoziționări masive de către o gamă largă de investitori. Cu toate acestea, până acum, dovezile potrivit cărora reducerea efectului de levier pe scară largă a pozițiilor trezoreriei fondurilor speculative a fost principalul motor al frământării, rămâne slabă. Rolul trusturilor de investiții, imobiliare, ipotecare. Similar cu piața trezoreriei, lichiditatea pe piața Residential Mortgage-Backed Securities a agenției s-a deteriorat semnificativ în martie. Se pare că au contribuit la tulburările din martie M-rate-urile, care sunt companii de investiție cu efect de levier, care investesc în grupuri de agenții Residential Mortgage-Backed Securities și alte active garantate de ipoteci. Astfel de firme își finanțează deținerile acestor active cu scadență lungă, folosind împrumuturi pe termen scurt pe RMBS a pieței repo a agenției prin intermediul dealerilor. În același timp, aceștia își acoperă în mod obișnuit riscul ratei dobânzii prin adoptarea de poziții short în titluri de trezorerie sau swap, sau ambele. În consecință, M-rate-urile au preluat expunerile cu leverage la spreadurile RMBS, trezorerie și spreadurile RMBS swap, finanțate prin împrumuturi repo care pot fi retrase rapid. Pe măsură ce spreadurile RMBS au început să se mărească la sfârșitul lunii februarie 2020 și spreadul volatilității a crescut, tranzacțiile hedge M-rate au scăzut în valoare, declanșând apeluri în marjă, margin call. Deoarece M-rate-urile mențin în general nivelul scăzute de active libere care pot fi utilizate pentru a satisface cerințele de marjă crescute, apelurile de marjă probabil au precipitat desfășurarea unor poziții de închidere a unor tranzacții RMBS ale M-rate-urilor agenției. Vânzarea forțată substanțială și îndepărtarea rapidă a tensiunilor intensificate pe piața RMBS a agenției au contribuit la o mărire suplimentară a spreadurilor, creând o buclă de feedback între extinderea spreadului și deblocarea forțată a portofoliilor M-rate-urilor. Cu toate acestea, după anunțul Rezervei Federale din 23 martie 2020, privind achizițiile crescute de titluri de stat și RMBS ale agenției, funcționarea pieței RMBS a agenției s-a îmbunătățit considerabil, spreadurile RMBS scăzând rapid și spreadul volatilității diminuându-se încet. Până la sfârșitul lunii martie, ritmul vânzării RMBS al agenției de la M-rate-uri și alți investitori cu pârghie a încetinit substanțial. Rolul principalelor firme de tranzacționare. PTF-urile sau Platform Traded Funds sunt active pe segmentele electronice ale piețelor monetare și futures ale trezoreriei, unde tranzacționarea are loc utilizând un registru Central Limit Order Book sau CLOB. Pe piața de cash, PTF-urile tranzacționează predominant în titlurile de stat ale trezoreriei. Se știe că PTF-urile împreună cu unii dealeri, strategii de tranzacționare automatizate de mare viteză, care reprezintă o pondere semnificativă în tranzacționare și furnizarea de lichiditate. Joint Staff Report din 2015 a arătat că în perioadele anterioare de stres pe piață, PTF-urile au contribuit la menținerea spreadurilor cotațiilor în această parte a pieții, trezorerii, relativ strânse. Mai precis, PTF-urile și dealerii care utilizează tehnologie de tranzacționare de mare viteză sunt capabili să mențină spreadurile strânse, reducând adâncimea înregistrată și completând mai repede registrul de comenzi de tranzacționare pentru a-și completa mai rapid registrul de comenzi pentru a-și gestiona expunerea pe volatilitate. Cu toate acestea, în timpul turbulențelor din martie au existat incertitudini pe segmentul de piață al trezoreriei, cu adâncimea pieții prăbușindu-se și spreadurile bid-ask extinzându-se brusc, ridicând întrebări cu privire la rolul PTF-urilor în frământările pieții, figura C. Unele cercetări sugerează că observarea extinderii spreadurilor bid-ask pentru titlurile de stat în curs, cu care entitățile de mare viteză tranzacționează, completează cotațiile din portofoliul de comenzi ca răspuns la tranzacții. Reîncărcarea registrului de comenzi de tranzacționare nu a fost suficient de rapidă pentru a evita creșterea semnificativă a nivelului spreadului vânzare-cumpărare și volatilitatea crescută pe măsură ce PTF-urile și alte entități de tranzacționare de mare viteză au redus
în total activitatea de market making a pieții trezoreriei. Reducerea activității a pieței de market making de mare viteză pare să fi contribuit la răspândirea stresului legat de pandemie chiar și pe cele mai lichide segmente ale piețelor financiare. Motivele care stau la baza acestei reduceri merită o analiză suplimentară, dar cel mai probabil ar include incertitudinea economică considerabil ridicată la mijlocul lunii martie, volatilitatea excepțional de mare a randamentelor trezoreriei și defalcarea corelațiilor tipice pe piața trezoreriei, precum și între prețurile titlurilor de trezorerie și alte active. Rolul dealerilor. Dealerii joacă un rol central pe piețele RMBS ale trezoreriei americane și ale agențiilor prin participarea la piețele primare, cumpărând și vânzând titluri de la clienți și furnizând bonuri de trezorerie și finanțare RMBS altor participanți la piață. Dealerii dețineau niveluri neobișnuit de ridicate ale acestor instrumente financiare chiar înainte de pandemie, reflectând parțial o emisiune puternică a trezoreriei din ultimii ani. Începând cu sfârșitul lunii februarie 2020, întrucât o gamă largă de investitori, atât interni cât și străini, s-au grăbit să obțină lichidități sau să reechilibreze portofoliile având în fața amenințarea pandemiei, dealerii au absorbit cantități mari de titluri mai puțin lichide, inclusiv titluri de trezorerie off the run, titluri și RMBS ale agenției în bilanțurile lor. Până în a doua săptămână a lunii martie, pe fondul expansiunii acțiunilor, a fluxurilor de tranzacționare dezechilibrate ale clienților și a volatilității sporite, unii dealeri ar fi ajuns la capacitatea lor de intermediere maximă sau au devenit din ce în ce mai puțin dispuși să absoarbă vânzările ulterioare. În același timp, cererea investitorilor pentru finanțarea repo a crescut brusc, în special în ceea ce privește garanțiile trezoreriei, punând presiune suplimentară asupra bilanțurilor dealerilor și ridicând costurile de finanțare. Comentariile pieței au indicat între constrângerile din bilanțul dealerilor și reticența lor de a intermedia după ce factori importanți din spatele deteriorării funcționării piețelor trezoreriei și RMBS la începutul lunii martie. În urma extinderii achizițiilor de active ale Rezervei Federale, presiunile din bilanțul dealerilor s-au diminuat la sfârșitul lunii martie, deoarece dealerii au putut descărca o parte din achiziții, iar funcționarea piețelor de trezorerie și de RMBS ale agenției s-au îmbunătățit. Într-adevăr, deținerile de titluri de stat ale trezoreriei ale dealerilor au scăzut de la vârful lor la jumătatea lunii martie 2020, pe măsură ce achizițiile trezoreriei Rezervei Federale au crescut, sugerând că achizițiile de active au absorbit unele dintre titlurile trezoreriei care altfel ar fi putut fi deținute în bilanțul dealerilor, figura D. În mod similar, creșterea achizițiilor RMBS ale agenției, în urma anunțului din 23 martie, a coincis cu oarecare reducerea stocurilor dealerilor de titluri RMBS către sfârșitul lunii martie 2020, indicând faptul că achizițiile RMBS au contribuit de asemenea la atenuarea constrângerilor de bilanț legate de RMBS. În general, achizițiile de active au fost eficiente pentru eliberarea capacității bilanțurilor dealerilor și în îmbunătățirea disponibilității dealerilor de a intermedia aceste piețe. Condițiile de finanțare pentru dealeri s-au îmbunătățit de asemenea treptat, în urma extinderii operațiunilor de repo și a anunțului Primary Dealer Credit Facility, cu ratele de împrumut pentru dealeri scăzând în mod semnificativ. În plus, volumele de finanțare ale dealerilor trezoreriei au crescut la sfârșitul lunii martie, indicând faptul că dealerii au putut să-și folosească capacitatea de bilanț de rezervă pentru a sprijini activitățile clienților lor. Privind înainte, funcționarea piețelor trezoreriei, inclusiv capacitatea bilanțurilor dealerilor de a absorbi fluxuri extraordinare, a fost discutată pe larg la o conferință recentă sponsorizată de membrii grupului de lucru interinstituțional Consiliul Guvernatorilor Sistemului Rezerve Federale, Comisia pentru Tranzacționarea Futures a Mărfurilor, Federal Reserve Bank of New York, Securities and Exchange Commission și Departamentul Trezoreriei SUA. Participanții au discutat o serie de propuneri pentru a se asigura că capacitatea
dealerilor ar putea fi utilizată în mod eficient într-un mediu de aprovizionare tot mai mare a trezoreriei, inclusiv posibilitatea de compensare mai largă pe piețele de cash și repo ale trezoreriei și potențialul de utilizare a platformelor de tranzacționare all-to-all, care permit cumpărătorilor și vânzătorilor să tranzacționeze fără intermediari. Între timp, Securities and Exchange Commission a propus modificări ale reglementării pieței trezoreriei, care ar putea încuraja un acces mai larg la platformele de tranzacționare pe piața trezoreriei și astfel să promoveze forme de tranzacționare generală. 3. Pârghia excesivă în sectorul financiar crește riscul ca instituțiile financiare să nu aibă capacitatea de a absorbi chiar și pierderi modeste atunci când acestea sunt afectate de șocuri adverse. În aceste situații, instituțiile vor forțate să reducă împrumuturile, să-și vândă activele sau, în cazuri extreme, să-și închidă afaceri. Astfel de răspunsuri pot afecta în mod substanțial accesul la credite pentru gospodării și întreprinderi. Pandemia a subliniat rezistența băncilor, dar acestea rămân bine capitalizate. Leverage-ul brokerilor dealer rămâne de asemenea scăzut. În schimb, măsurile de pârghie la companiile de asigurări de viață sunt la maximele post-2008 și rămân ridicate la fondurile speculative față de ultimii 5 ani. Unele instituții financiare nebancare au simțit tensiuni semnificative pe fondul perioadei acute de volatilitate extremă a pieții, a scăderii prețurilor activelor și a agravării lichidității pieții la începutul acestui an. Presiunile s-au diminuat ca urmare a acțiunilor politice, incluzând operațiunile de cumpărare a activelor din Rezerva Federală și operațiunile de acordare a răscumpărării repo, scutirea de reglementare pentru dealerii afiliați la BHC și sprijinul de la instituțiile de creditare de urgență. 4. Riscurile de finanțare expun sistemul financiar la posibilitatea ca investitorii să ruleze prin retragerea fondurilor de la o anumită instituție sau un sector. Multe instituții financiare strâng fonduri din partea publicului cu angajamentul de a restitui banii investitorilor într-un termen scurt, dar acele instituții investesc apoi o mare parte din fonduri în active nelichide care sunt greu de vândut rapid sau în active cu o scadență lungă. Această transformare a lichidității și a scadenței poate crea un stimulant pentru investitori să retragă fonduri rapid în situații adverse. În fața unei curse, instituțiile financiare ar putea avea nevoie să vândă activele rapid la prețuri de vânzare prin foc, suportând astfel pierderi substanțiale și chiar devenind insolvabile. Istoricii și economiștii se referă adesea la investitorii larg răspândiți ca panici financiare. Am încheiat citatul. Există unele riscuri care mie personal mi se par semnificative. După ce am asimilat textul menționat mai sus, nu e textul integral al raportului, vă las un link în descriere pentru a-l citi pe tot, dacă doriți. Vorbim de faptul că Fedul și-a băgat coada între ghilimele și în politicile monetare ale altor țări prin programul FIMA, așa că am săpat puțin mai adânc în acest subiect și vă citez de pe site-ul Federal Reserve. Cum este structurată FIMA Report Facility? Facilitatea de repo FIMA ar permite băncilor centrale străine să strângă temporar dolari prin vânzarea bondurilor trezoreriei SUA în contul de piață deschis la sistemul federal al Rezervei Federale și acceptând să le cumpere la scadența acordului de răscumpărare. Termenul acordului va fi peste noapte, dar poate fi preluat după cum este necesar. Tranzacția se va desfășura la o rată a dobânzii de 25 de puncte de bază peste rata la IOR, dobânda pentru rezervele în exces, care depășește în general ratele de repo private atunci când piața trezoreriei funcționează bine, astfel încât facilitatea ar fi utilizată în primul rând numai în circumstanțe neobișnuite precum cele care prevalează în prezent. Am încheiat citatul. Și mi-a atras atenția partea cu când piața trezoreriei funcționează bine, ducându-mă înapoi în textul din Financial Stability Report, când este relatată ideea că în martie 2020 piețele au luat o razna chiar și pe piețele unde ar trebui să se ofere o mai mare stabilitate și atunci, dacă, Doamne ferește, piețele o iau razna, tot sistemul global o ia razna. Și am săpat mai adânc, am dat peste un articol al Alhambra Investments, o reputată firmă de consultanță spaniolă, care îmi confirmă acest scenariu negru prin articolul citat. Ce este noul program FIMA al Fed? Potențialul pentru o conducere din umbră este foarte real. Astăzi este FIMA, nu doar FIMA, ci FIMA Repo Facility. Abrevierea înseamnă autorități monetare străine și internaționale care, încă o dată, îndreaptă incomod atenția lumii asupra condițiilor dolarului american din afara Statelor Unite. Offshore s-ar putea spune chiar. Offshore și rep. Imaginați-vă asta. Oficiali străini, trezorerieri SUA, bună funcționare a piețelor financiare, schimb temporar în locul vânzării, monede internaționale,
națională. Ce naiba se întâmplă aici? Mă îndoiesc sincer că J. Paul citește acest blog. Știu că nu o va face niciodată, dar este exact ceea ce am scris ieri. Fed a fost cu siguranță în contact cu FMI, așa că toți sunt conștienți de faptul că lipsa globală a dolarului, cea reală, nu a apărut deocamdată. Am încheiat citat. Schimb temporar în locul vânzării? Asta suna fraudă, dacă mă întrebați pe mine. De ce ar face Fed asta? Cine știe? Poate sistemul e atât de încărcat de probleme încât băieții ăștia nu știu ce artificii care de care mai fantasmagorice și probabil ilegale să inventeze. Autorul articolului Alhambra Investments, Jeffrey P. Schneider, menționează într-un tweet, citez, așadar idioții care în urmă cu un an au dat-o în bară cu singurul plan de salvare din istoria femeii Argentina, vor acum ca lumea să fie liniștită pe măsură ce ne confruntăm cu toții cu perspectivele pentru 80 de Argentina. Hei, Nise, adevăratul deficit global de dolari nici măcar nu este încă aici. Am încheiat citatul. Riscul politic. În data de 6 ianuarie 2020, protestatarii americani au năvălit în clădirea Capitolului chiar în momentul când se încerca certificarea alegerilor prezidențiale americane. Garda Națională nu a intervenit, fiindcă președintele Donald Trump nu a chemat, deși s-au cerut ajutoare militare din statele vecine. 4 oameni au murit ca urmare a asaltului Capitoliului. A fost cât pe ce ca unul dintre protestatari să dea foc sacilor cu voturile electorilor. O altă ciudățenie care m-a frapat este faptul că poliția a fost foarte slabă în clădire, iar Trump probabil a dat ordinul de stand-down, ca să zic așa, și faptul că polițiștii au ridicat unul din gardurile de protecție pentru ca protestatarii să intre în proximitatea clădirii, ca și cum s-ar fi dat un semnal coordonat. A doua zi, Congresul încheie numărătoarea voturilor electorilor, iar Joe Biden iasă învingător cu scorul de 306, respectiv 232, pentru Donald Trump. O parte din staful președintelui a demisionat, iar democrații au tunat și au fulgerat prin portavocea Nancy Pelosi, speakerul Camerei Reprezentanților, ca președintele Donald Trump să fie pus sub acuzare și eliberat de atribuțiile prezidențiale prin amendamentul 25 al Constituției americane, însă acest lucru nu s-a întâmplat, existând temeri că Donald Trump deține codurile nucleare și ar putea declanșa ceva regretabil. Însă tot ce s-a întâmplat a fost că contul de socializare de Twitter să fie închis după ce în prealabil fusese blocat timp de 12 ore, iar contul de Facebook i-a fost restricționat timp de 24 de ore, iar Parler, o platformă de socializare unde se presupune că s-a planificat întreaga revoltă, conform Wikipedia, a fost scoasă din Google Play Store și din App Store al Apple, însă CEO-ul Parler spune că s-a așteptat la o zi ca asta, că au fost considerați mai degrabă o amenințare pentru Big Tech și astfel au fost eliminați de pe piață. Însă o serie de lucruri sunt ciudate. Un protestatar ce pare că are un semn ce seamănă cu o seceră și un ciocan tatuat pe mână, media cu armata sa de verificare a Facebook, a.k.a. Fact Checker, spune că nu sunt parte din Antifa, dar New York Post a descoperit că cel puțin 2 membri Antifa s-au infiltrat printre protestatarii pro-Trump. Probabil nu vom afla prea multe nume ale protestatarilor de la Capitol, cum nu am aflat nici în timpul altor violențe ale Antifa, dacă este cazul de Antifa, sau dacă vor fi arestați, vor fi eliberați, iarăși cum s-a procedat și cu membrii Antifa arestați în Portland, fiind eliberați fără cauțiune. De ce s-a procedat astfel? Ray Dick, directorul FBI, spunea la un moment dat, părând că apără Antifa, că Antifa reprezintă o mișcare sau o ideologie. Însă Antifa a fost categorizată de Trump drept o organizație teroristă. Poate că democrații, acum că au obținut Senatul, Camera Reprezentanților și președinția, vor ca Donald Trump să plece din biroul oval și cum altfel decât să-l acuze și să-l facă părtaș la aceste atacuri și să-l discrediteze ar fi mai potrivit. Să nu uităm că videoul cu Donald Trump în care cere protestatarilor să plece acasă în mod pașnic a fost scos de pe Facebook. Ciudat, nu-i așa? Acum poate că o să sune a teoria conspirației, însă am sentimentul că nu s-a încheiat încă, că Donald Trump va mai încerca să revină. Poate va obține puterea, cine știe. Încă are o influență mare și un electorat important. Poate că SUA se va schimba din temelii după aceste alegeri și va renaște sub altă formă, precum a făcut-o la formarea ei când a scăpat de sub Imperiul Britanic, prin luptă cei drept. Sunt multe semne de întrebare ce urmează să primească răspuns, cum ar fi cine sunt acei protestatari, sau dacă Donald Trump va apărea la inaugurare. Poate totuși va apărea la inaugurare în ciuda celor declarate. Poate va face afirmații șocante și va stârni revolte, cine știe. Imprevizibil e cuvântul care îl caracterizează pe acest președinte. Sau poate că ceva extraordinar, cum ar fi o renumărare a voturilor,
se va face, deși moțiunile pentru renumărarea voturilor în Pennsylvania, respectiv Arizona, au fost respinse. Poate asta va declanșa marele crash, care probabil că va începe undeva în perioada imediat următoare, între 11 și 25 ianuarie 2021. Însă înclin mai mult la zilele de 12 sau 13 ianuarie, dar am zis să avem un cadru de timp mai general pentru a nu stârni panică. Un alt risc major ar fi un conflict între două forțe. Acest lucru ar putea stârni marea cădere, care cred că va îngloba căderea din martie 2020 foarte ușor. Poate în doar o săptămână, bang bang, așa că bucurați-vă de ultimul bull run al viitorilor 2 ani, cât mai rezist. Când vorbesc de un conflict, nu mă gândesc neapărat la un conflict de amploare, dar pe negândite s-ar putea isca ceva major, cum ar fi un atac războinic, chiar în ziua punerii în funcție a lui Joe Biden. Țările care nu agrează SUA ar începe un atac, chiar și minor, pentru a declanșa o contraofensivă și pentru a o trage pe SUA în război. Poate așa Donald Trump ar putea să-și păstreze postul de președinte. Genul ăsta de situație excepțională. Există tensiuni între SUA și Iran, Israel și Iran, SUA și Rusia, SUA și China, China și India și Pakistan și multe altele. Chiar recent, Mike Pompeo a deschis relațiile diplomatice cu Taiwanul, fapt ce ar putea înfuria China și a reitera tensiunile din anii trecuți. Nu sunt primul care mă gândesc la faptul că o țară ar putea o trage pe SUA într-un război. Este un articol pe spectator.us, citat: va ataca Israel Iranul înaintea plecării lui Trump din biroul oval. Să sperăm că nu asta va declanșa criza economică globală. Închiderea pe termen indefinit a țărilor pe motiv de pandemie, urmate de revolte sociale fără precedent sau descoperiri ale unor abuzuri sau minciuni legate de pandemie, ori a temerii că vaccinul nu e suficient de eficient sau cauzează efecte adverse severe, ar putea declanșa violențe în lanț peste tot în lume. Cred că lumea a înglobat suficientă tensiune încât o chestiune sensibilă de genul acesta sau alte lucruri, ca de exemplu că vaccinul să fie obligatoriu, să spunem, din cauza că populația poate nu se încrede să-l facă, ar fi un alt risc pentru declanșarea crash-ului. Un alt motiv pentru scăderea bursei de anul acesta ar putea fi calamități, cum ar fi cutremurile în special, dar și erupții vulcanice violente sau inundații. După cum știți, clima globală a luat-o de foarte multe ori razna din diverse motive, așa că poate un lanț de cutremure mai mari ar putea crea un lanț nefericit de evenimente care ar paraliza orașe și așa lovite greu de pandemie. Însă cred că ar trebui să fie cu tremure serioase, poate cum a fost cel din Sumatra de peste 8 grade Richter. Recent am avut cutremure în Italia, Croația și la noi în România, la Buzău, însă mai semnificative au fost 2 cutremure, cel din Noua Zeelandă din insulele Kermadec, 6,3 grade Richter, respectiv unul de 4,3 grade Richter la 10 km nord-vest de Pinnacles, în statul California, în Statele Unite, link în descriere. Deci ne putem aștepta ca acest trend să continue și să se intensifice. Riscul schimbării paradigmei financiare globale. Nu știu cât poate rezista întreg acest sistem financiar purtat tot pe datorii. Poate că și șefii cei mari se gândesc deja la un reset pe care îl tot vorbesc marile minți luminate la Economic Forum. Poate se dorește schimbarea stratului social și economic de la rădăcină pentru mai mult control, căci țărilor le-a convenit de minune aceste carantine. Libertatea de exprimare a fost dusă la groapă, alte libertăți au fost zădărnicite și ele și lumea a semănat tot mai mult cu ficțiunea lui George Orwell din romanul 1984. Venezuela a deschis drumul cu criptomoneda națională Petro. Probabil că vom asista la integrarea euro digital, USD digital, yuan digital, rublă digitală și așa mai departe. Aceste monede sunt deja create. Chiar Banca Reglementărilor Internaționale, Bank for International Settlements, organul financiar deținut de băncile centrale din lumea întreagă, 58 la număr, a zis printr-un oficial al său într-un interviu CNBC că, citez, monedele fiat ar fi un fel de bază pentru monedele digitale, încheia citatul, și ar putea fi, citez, tokenizat, link în descriere. Și un ultim scenariu care probabil e ca o cireașă pe tort, apariția unor dovezi irefutabile ale prezenței vieții extraterestre sau contactul cu o formă de viață extraterestră. Acum ceva timp, Marina americană a desecretizat niște filmări cu obiecte zburătoare neidentificate, după care Donald Trump a ieșit în fața presei și a zis că, deși nu crede în astfel de lucruri, dar că a fost martorul unor chestii destul de interesante. Chiar recent un profesor de la Harvard, Avi Loeb, a spus că am fost vizitați de extraterestri în 2017 și prezintă dovezi ale unui obiect observat în cadrul mai multor fotografii spațiale denumit Oumuamua și va vorbi mai larg despre descoperirile sale în viitoarea carte pe care o va scoate în 2021, conform unui articol din New York Post.
linkul în descrierea videoclipului. Sper că v-a plăcut acest videoclip, știu că sunt lucruri incredibile, în special cu data când criza economică va veni, dar sper totul să nu se întâmple. Sper să nu am dreptate. Până atunci aveți grijă de dumneavoastră și de finanțele dumneavoastră. Ajutați acest canal să crească dând un like, un share, să vadă și alte persoane interesate de analize tehnice și fundamentale de calitate și subscribe ca să nu ratați niciun videoclip. O zi bună și un an nou fericit!